Ce tântălăi! Cum am putut, domnule, să-i lăsăm pe ăștia 4 ani de zile la guvernare? Eu cred că a fost o scăpare de moment. Este un aspect al problemei care nu se va mai repeta. Am luat măsuri urgente și precise în acest sens. Te rog, nu vezi că parcă ar fi niște copii de grădiniță, nu se mai maturizează și ăștia odată? Că nu se maturizează, asta e, poate să fie o chestiune hormonală. Dar să nu poți tu, forță de opoziție, să organizezi o biată nuntă de coaliție, asta este o problemă gravă. Gata, dă-i încolo. Nici nu vreau să mă mai gândesc la ei. Au început să mă și sictiresc. Sunteți siguri? Sigur? Adică ce vrei să spui? Că mi-ar păsa de ei sau ce? Domn presidente! Don Juanito! Por favor, ayúdame! Mama! Mala mujer! Vai de mine, dar ce s-a întâmplat, măi, dragă? Teodolitos! Waga, waga! L-au bătut! L-au chinuit, au băgat draci în el! Auziți, mai ieșiți voi afară din Palatos. Cine va da vouă voie să intrați aici? Don Adriano, în genunchi să vă rog! E o urgență, o problemă gravă! Mama Buba! Problemă gravă? Asta numești problemă gravă? Ca la bătaie de la Golani? Dacă nu se ia la bătaie la alegeri, cum o să fie? Aia cum vi se pare? Lasă-i, Adriano, să vedem ce mama dracului vor. Waga, waga! Păi tocmai, uite! Asta e problema, mama dracului e problema! E unguroaica! Cine e unguroaică? Mama dracului care a intrat în Teodolitos! Și care trebuie scos repede până nu se sufocă băiatul! Are nevoie de aer, să iasă în aer, neter pe sticlă! Domn președinte, eu zic să-i dăm afară. Uba buba! Rămăsese că nu ne mai pasă de ei. Da, dar înainte de a fi oameni politicos, suntem oameni. Waga, mama Buba! Noi da, dar ăștia... Da. Buba! Să fim serioși. Ai dreptate. Treaba dumneavoastră dacă vreți să-i ajutați, dar eu nu vreau să fiu părtaș la așa ceva. Eu am plecat, vă las un subiect de meditație profundă. Pe cine nu lasă mară, nu te lasă să guvernezi. Waga, waga! Am plecat, hasta la vista. Nu te supăra, dar trebuie să fac asta. Altfel rămânem fără opoziția și o să devenim partid unic. Ce? Vrei să devin dictator? Nu mă ispiti! Lăsați-l! Don Juanito e tânăr, are timp să se maturizeze! Ei, o să-i trec. Așa e el mai impulsiv. Da. Ia să vedem, ce are copilul? Waga, waga! Buba! Teodolitos, Teodolitos, dragul meu, deșteaptă-te! Vaporela! Rumurac! Vaporela! Dar e grav rău de tot. Ce diagnosticul avea? Buba, buba! Ce de simptome, auzi? Ja, mein Führer, ai dreptate. Asta ne lipsea nouă. O femeie. O, rămâi la mine. Te iubesc atât de multos. Ale tale gânduri toate, numai eu știu să le ascultos. Că eu nu sunt tâmpit, sunt cultos. Vai ce bărbați romanticos. Așa sunteți toți în primele 2-3 zile. Mama voastră de nemernicos. Știu și eu din astea. Și dacă ramuri bat în geam. Și dacă ramuri bat în geam. Și? Mai departe? Și dacă ramuri bat în geam. Și am uitat, na! Atunci taie copacul ăla că o să spargă geamul. Nu stăm noi într-un copac. Draga mea, vorbește foarte frumos despre Eminescu, te rog. El este poetul nostru național. Geniul neînțeles de lume ca și mine. Luceafărul poeziei românești. Alo! Chestiile astea cu Eminescu și Dostoevski să-i le spuneți lui Mutu. El ce mai citește prostii de-astea? Eu nu mai citesc decât hârtiile care încep cu In God We Trust. In God We Trust? Cine dracu a scris poezia asta că n-am auzit de ea? Wolf, dragul meu, muherele se emoționează cel mai mult la poezia asta. Îmi amintesc ce spunea un mare filozof, Ludwig Auerbach, prescurtate lei, care a trăit între 1824 și 1738, sper să nu mă verifice nimeni, citez. Așa-s femeile, toate e perverse, vor numai bani, merg pe interese. Perverse? Aoleu, mein Führer, nu
trebuia să alugi vorba, că uite cine a venit. Nu mișcă nimeni pantalonii jos, toată lumea. Tu nu, urât-o, pe tine am venit să te salvezi din brațele puternice și păroasele acestor homos macho, ariba. Aoleu, am încurcat-o. Mie îmi spui, mein Führer, decât să mă mai tortureze vaca asta odată, mai bine îmi trag un clonț în cap. Băi, Wolf, treaba ta e să-ți aperi Führerul. Sacrifică-te pentru țară, n-am ce-ți face. Hai, copii, cu cine vrei să încep? Dacă trebuie să încep cu cineva, atunci ia-mă pe mine. Bine, te iau pe tine prima dată numai ca aperitiv. Azi vreau să încerc ceva nou. Un vado macho, man adevărat. Nu cârpe de șters geamurile. Ne-a făcut cârpes. Hai, leșinaților, la muncă, nu l-a întins mâna. Gata cu mâna. Wolf, îți dai seama ce s-ar întâmpla dacă ar ajunge o femeie ca asta la Cotroseniu? Hitler e mic copil. Hitler, Jugend!